o să ne invit alături de mine pe Alex Iliescu, unul dintre cei mai cunoscuți antreprenori din mediul online brașovean, al cărui fan declarat sunt, și o să-l invit să ne vorbească câte ceva. Alex, îmi bucur de partea tehnică, te rog. Mulțumesc, Sorin. Mulțumesc frumos. În primul rând, să știți că mă bucur foarte mult să fiu aici cu dumneavoastră și mă bucur că Brașovul are parte de asemenea evenimente și că facem parte, în sfârșit, din cultura europeană. Așa că sunt mulțumit pentru organizarea evenimentului. Pot să spun că acum 6 ani, când am început povestea noastră, despre care o să vă spun mai mult astăzi, nu, Brașovul nu avea astfel de evenimente și cred că mi-aș fi plăcut foarte mult și atunci să beneficiez de cunoștințele acestea. Bun, Mondly, Mondly, perfect. Câți dintre voi ați auzit de aplicația Mondly? Mă bucur. Ok, Mondly este o aplicație de învățare în străine. Noi am vrut să facem învățarea dintr-un lucru destul de plictisitor și dificil, să transformăm într-un joc. Și cred că am reușit, după cum o să vedeți. Bun. În primul rând, sunt foarte mândru să vă spun că Mondly este produsă și de la concept până la dezvoltare și la marketing în Brașov. Și Brașov a obținut această performanță de a avea 25 de milioane de instalări peste tot în lume, peste 190 de țări din lume. Mai mult decât atât, anul trecut a fost numiți aplicația anului, declarată aplicația anului în Europa, Orientul Mijlociu și Africa, de către Facebook. Și din nou suntem foarte mândri că am obținut această performanță cu oameni din Brașov. Cum am spus, învățarea unei limbi străine transformată într-un joc, lecții scurte, distractive, în care ți se testează... mulțumesc! Deci se poate învăța foarte ușor de la scris, citit, vorbit și, în final, conversat într-o limbă străină. Ok, mulțumesc! Dar, înainte să ajungem la această performanță, aș vrea să vă spun cum am început. Undeva acum 6 ani, eram consultant într-o companie și pur și simplu vreau să-mi găsesc drumul, vreau să schimb ceva. Așa că împreună cu fratele meu ne-am decis să încercăm un startup, să încercăm de fapt să creăm ceva cu aceste noi tehnologii care sunt telefoane mobile, care ne oferă atât de multă libertate și atât de multe opțiuni astăzi. Ne-am dat seama că internetul, recunoașterea vocală, inteligența artificială ar putea să transforme învățarea unei limbi dintr-un proces plictisitor într-un proces foarte, foarte distractiv. Și am să vă povestesc primul lucru, prima noastră ținut startup, poate cea mai grea decizie pe care am avut de luat până acum, și anume, la câteva luni de la lansare, am participat într-o competiție în care 425 de firme din întreaga Europa au participat la sediul Facebook din Londra. Aplicația era abia lansată, noi eram o echipă de câțiva oameni și abia reușeam să ne plătim salariile. Și s-a întâmplat ca să fim anunțați că suntem în top 50, să mergem la Londra, să prezentăm și câteva zile mai târziu să fim anunțați că de fapt suntem câștigători și că ar dori să investească în noi. Era vorba de o sumă de 100.000 de pounds. A fost o decizie destul de grea în acel moment, să luăm, să nu luăm bani. 100.000 de pounds, ne gândeam la cum am putea să ne extindem echipa, cât de repede am putea să luăm un sediu mai mare, să ne cumpărăm parcatoare mai bune. Dar era un lucru care nu ne-a lăsat să luăm această decizie.
Noi când am pornit Mondly, am vrut să facem cea mai bună aplicație de învățare în străină din lume. Acesta a fost dorința noastră și targetul nostru. Așa că în momentul în care ne-am gândit ce vrem să fim aici, cea mai bună aplicație din lume, cât ar valora cea mai bună aplicație din lume? Păi ar valora mai mult de 100.000 de pound. Sau, în fine, cât ar fi? Cât ar fi fost partea pe care trebuia să le dăm lor pentru acei bani. Așa că am decis, după multe discuții, să refuzăm bani și să continuăm să dezvoltăm aplicația noi, cu echipa și cu speranța și cu ambiția de a deveni cei mai buni. Din fericire, am luat o decizie bună, pentru că câteva luni mai târziu, aplicația a început să, datorită muncii și perseverenței, a început să vină tot mai multă popularitate, încât undeva în 2016, cam acum 2 ani, a devenit, de exemplu, cea mai downloadată aplicație din țările arabe, nu doar de din străine, nu doar de educație, dar dintre toate aplicațiile. După cum puteți vedea, am depășit chiar WhatsApp, YouTube, Google. Mulțumim! Și o performanță similară am obținut, aș putea spune, și în alte țări. De exemplu, datorită acestor performanțe, Apple, Google și alte firme au început să ne promoveze și să ne poziționeze pe primele locuri în App Store-uri. Apropo, cine are un iPhone, vă rog, dintre noastră? Ok, am rugăminte. Vă rog să deschideți iPhone-ul, să deschideți App Store-ul și o să fac și eu aceeași încercare. App Store și s-a apăsat pe tab-ul, pe secțiunea Apps. Ce vedeți în topul paginii? Vedeți cumva... Ce? Pe ce s-a apăsat? Ok, deci App Store, ați deschis App Store-ul pe secțiunea Apps. Care este în mijloc, jos, pe tab-ul Apps. Ok. Ok, și mai jos? Ce aplicație vedeți? Ok, am să vă ok. Mondly este în acest moment prima aplicație de pe store și este promovată la nivel mondial. În acest moment suntem pe locul întâi în câteva țări din Europa, poate Grecia, Cipru, în Anglia suntem pe 4, în Germania pe 6, cam în toată Europa suntem în top 10. Și asta se întâmplă des, nu doar astăzi, și suntem super multe pentru chestia asta. Ok, vă rog, următorul slide. Bun, după ce am lansat Mondly pe dispozitive mobile, am zis, ok, ne place foarte mult ce facem, ne place în continuare tehnologia și am fost extraordinar impresionat de ce am văzut în realitatea virtuală, noile tehnologii bazate pe realitatea virtuală. Așa că ne-am decis să dezvoltăm o aplicație care, practic, să vă permită vouă, utilizatorilor, să exersați conversații în medii realiste. Practic, îți pui casca și te afli instantaneu într-un restaurant unde vorbești cu o călăriță spaniolă, care vorbește în spaniolă, primești feedback, deci vorbești, primești feedback, poți să-ți corectezi pronunția, primești sugestii despre cum ai putea să răspunzi și, practic, acest concept a fost, practic, prima aplicație de învățare în străine, în realitate virtuală, din lume. Din nou, o echipă complet din Brașov. Așa? Ok. Bun. Ziarele internaționale au fost au preluat știrea, așa cum a apărut, după cum vedeți, pe prima pagină a unor publicații importante, cum ar fi Digital Trends, în Expert, care au spus că aplicația Mondly este cea mai apropiată experiență de imersiunea reală.
Și un mic sumar, aplicația anului declarată de Facebook, Apple, Forbes, Bloomberg, toți au scris despre noi lucruri foarte frumoase, despre lucruri făcute de bașoveni și inclusiv clienții care ne-au dat 47 din 5 stele, deci o notă aproape de perfecțiune, peste 500.000 de review-uri. Deci facem lucruri de foarte mare calitate. Și cum am spus, topul e doar nu doar în România, dar de exemplu acesta este topul din Finlanda. Probabil că știți că Finlanda este țara cu numărul 1 în educație, în lume. Într-un anumit moment, 10 din cele 12, din top 12 aplicații în Finlanda, erau aplicațiile Mondly. Ok. Bun. Acum v-am spus destul de multe cifre, v-am spus care cifre pot fi, să zic, ușor de înțeles, dar sunt puțin cam seci. Dar spatele acestor cifre sunt, de fapt, oameni care, folosind acest mod de a învăța din străine, practic, își schimbă viața. Aici este povestea lui Eli. Eli este, îmblânzește și are grijă de ghepard, de pui de ghepard din Africa de Sud. Învață limba africană în Mondly. Apropo, se pot învăța 33 de limbi. Din 33 de limbi, înseamnă că românii pot învăța 33 de limbi din limba română. Adică și bunica poate să învețe limba africană, dacă dorește. Ceea ce a fost destul de multă muncă. S-a muncit foarte mult ca să putem oferi această flexibilitate. Bun, și tot ce v-am povestit până acum a fost creat, cum am spus, cu echipă de brașoveni, echipă de tineri brașoveni. Sunt, mulți dintre ei sunt studenți. Suntem 25 în acest moment, cam 20 din ei sunt studenți ai Universității Transilvania. Și știu că Universitatea Transilvania este așa privită ca o universitate bună, dar întotdeauna sunt câteva în țară care cumva ne fură oamenii. Și cred că, având în vedere că 20 din 25 sunt studenți aici, faptul că am obținut o performanță și obținem în continuare o performanță la nivel internațional, cred că avem de ce să fim mândri și de universitatea noastră, și de profesori, și de studenții noștri. Așa că, aplauze. Și această echipă ne-a permis munca, multă muncă, ne-a permis, pe lângă o creștere și o dezvoltare a noastră, ne-a permis ca acest an să facem o acțiune împreună cu Universitatea, în sensul că putem să deschidem primul laborator de dispozitive Apple, iMac. Practic, Mondly sponsorizează 10 calculatoare țiplă noi, pe Universității Transilvania. Abia aștept să le duc la școală. Deci, și da, suntem mândri și de faptul că suntem în mijlocul orașului Brașov. Avem o clădire superbă și putem să admirăm, să zic așa, să ne bucurăm de frumusețea acestui oraș. Grupul din Brașov știe cât de frumos e orașul Brașov, cred că și cei care ne urmăresc. Suntem foarte mândri că suntem în Brașov, suntem aici pentru că vrem, nu pentru că trebuie. Chiar cred că aici putem să obținem cea mai bună performanță la nivel mondial și să avem o viață frumoasă. Și, nu știu, chestia asta aș vrea cumva să o transmit mai departe și sunt convins că în urma noastră sau împreună cu noi vor mai fi firme și companii care să țintească să fie numărul 1 la nivel mondial, pentru că se poate. Ok. Eu vă mulțumesc foarte frumos. Dacă aveți ceva întrebări, vă răspund cu mare plăcere, dar vă mulțumesc. Nu știu cât de des avem ocazia să avem un astfel de personaj în față care a ajuns pe locul întâi în lume. Suntem la un eveniment unde Brașovul este pe primul loc în lume. Haideți să bombardăm pe Alex. Un cuvinte, vă rog. În primul rând, fericit pentru ceea ce ai făcut până acum, fericit foarte tare. Eu nu știam, chiar dacă sunt artist în moment, dar nu știam că există așa ceva. Eu vin din Irak și pentru mine este limbi, e provocare. Am intrat pe câteva aplicații și am văzut că aveți limba farsi, fericit că există și această limba.
Felicitări pentru nivelul de limba română. Deci am crescut cu trei limbi și știu ce înseamnă, ce provocări este. Întrebarea mea este în cât timp, când ai pornit și până astăzi la nivelul care ai ajuns, în cât timp ai ajuns la nivelul de traliști acum? Într-un an, doi ani, trei ani, zicea? Sau eu n-am fost la nivelul de traliști? Da, primul contact cu aplicațiile, cu dezvoltarea de aplicații a fost cam acum 6 ani. Inițial a fost cam un hobby. Acum 6 ani? Da. Okay. Practic primul an a fost un hobby, lucru pe care îl făceam în weekend sau într-un program. După care cam acum 5 ani am decis să... Eu cu fratele meu, eu împreună cu fratele meu, am decis să închiriem primul birou, unde mergeam la noi doi, ca să nu mergem acasă. Ceea ce a ajutat, pentru că ne-a disciplinat. După care, cam acum 4 ani, am pus bazele în Mondri. Deci Mondri are aproape 4 ani de când de la lansare. Și ați pornit, voi ca o idee, sau ați pornit cu un startup și de acolo ați pornit de fapt acest? A fost pur și simplu o mare pasiune pentru libertatea pe care o oferă dispozitivele mobile. Eu fiind în străinătate, în acel moment, cumva simțeam dorul pentru casă. Și în momentul în care am pus mâna pe primul iPhone, care mi-a permis să fac Skype call-uri, să fac video call-uri, să trimit poze de la concerte și peste tot de unde eram, plus alte lucruri, cu toți știm acum ce putem face cu dispozitivele mobile. M-am îndrăgostit efectiv de acea tehnologie și de dispozitivul în sine, după care am citit povestea Apple, povestea Microsoft și am devenit cumva fascinat de ce se poate crea din nimic, sau din, pur și simplu din pasiune și în garaj. La noi garajul a fost supragerie. Da. Deci, la început am lansat aplicații pur și simplu ca un hobby. Orice la aplicații, n-a fost. Da, au fost întotdeauna educație combinat cu distracție. Cam asta a fost întotdeauna filozofia de viață. Distracție și educație. După care, începând să avem succes, nu știu, în momentul când începi să citești foarte mult și să ai succes și să citești și să studiezi, dacă există o oportunitate în viață și o vezi, poți să crezi că poți să fii cel mai mult, chiar dacă tu ești încă în sufragerie. Așa s-a întâmplat cu noi. Felicită și încă o oră de întrebare. După 6 ani, la nivelul care ai ajuns, care este din punctul tău de vedere cheia succesului pentru ceea ce ai acum aflat mai mult? Ah, întrebare. Da, bună. Aș spune că în cazul nostru a fost foarte multă muncă, dar a fost o muncă pe care n-am simțit-o, pentru că ne plăcea. Adică, nu știu, chipuiesc că munca e aproape ca un joc. O anumită doză de inconștiență, în sensul că, în momentul când am... Acum am dat seama că am fost puțin nebun în acel moment. Am crezut că totul se va întâmpla foarte repede și că vom avea succes foarte repede. Dacă știam că o să ia câțiva ani, probabil că, nu știu, m-aș fi gândit de două ori. Dar a fost muncă, a fost colaborarea cu fratele meu în primul rând, care este extraordinară, ne completăm foarte bine. Faptul că am știut că avem nevoie de echipă, din ziua foarte repede am știut. Deci am știut că dacă vrem să fim mari, va trebui să creștem o echipă. Să aducem lângă noi oameni buni. Și echipa este fantastică. Și de la ei am învățat că pot să spun că prima oară când am plecat în străinătate, am avut realizarea că românii au aturi, ok, avem și probleme, dar există o... aici, poate, în țară, nu considerăm că suntem atât de buni pe țară. Asta am descoperit în străinătate, că suntem de fapt buni. După care, venind aici, de la cei tineri, am învățat cât de buni suntem, pentru că ei au realizat această performanță. Deci muncă și decizii și chipzuială. Practic. Și o altă întrebare, scuză-mă, am o cifră, dar facem de zis. Da. Asta e un subiect pe care este suficient de bun încât să ne permită să creștem în continuare. Da. Având în vedere aplicației, ce funcționalități vreți să mai aduceți acestei aplicații sau unde vreți să ajungeți cu ea?
vedere funcțional. Mi-ar fi plăcut să vă arăt că am niște filmulețe cu aplicația de VR și cu aplicația de AR, realitatea augmentată. Exact. Realitatea augmentată înseamnă că, uitându-te prin camera telefonului, poți să teleportezi, practic, să aduci la tine, în mediul în care ești, un profesor care la rândul lui poate să facă magie, poate să-ți explice conceptele, teleportându-le la tine în living room. Deci în momentul în care îți prezint, eu știu, animalele, poți să vezi elefantul și leul lângă tine, în dimensiune naturală, te poți întâlni jurul lui, poți să, eu știu, să vezi animația și cum interacționează cu mediul. E o chestie foarte faină. Poți să ai cunoaștere de obiecte, poți în jurul tău, practic, să, în loc să înveți o limbă cu poze din carte, să pui dispozitivul, să începi să, eu știu, să îl îndrepti spre obiecte din jur, iar aplicația spune, hei, uite, acesta este un scaun, în spaniolă, se numește așa, hai să-ți mai spun și alte lucruri. Deci, practic, un mod foarte interactiv și e un pic SF, aș spune. Pic SF, foarte mișto. Într-o lună de zile vom face o lansare împreună cu Google, va fi probabil prima aplicație de învățare străine în realitate augmentată. O să mai uiți. Mulțumesc. Câte întrebări? Isau? Sau credite. Ok. Cum am spus, a fost o ocazie în care am refuzat o finanțare foarte mare pentru acel moment. Atunci? Da. Noi am reușit, cumva de la început am știut că neavând finanțări și probabil că acum 5 ani nici nu prea era... Nu exista o comunitate atât de largă de start-up și așa mai departe. Pur și simplu ne-am dezvoltat din ceea ce am creat și am comercializat pe absolut. Deci totul a fost dezvoltat din ceea ce am creat. Am oferit 1000 de euro de la mama pentru un laptop. Asta e adevărul. Am zis, te rog, Dani, o să-ți dăm înapoi. Probabil că și dacă mi-i dădeam. Dar a crezut în voi, da. Se poate. Produsul pe care l-ați creat, în afară de faptul că este premium și sunteți vizibile acum, da? Aduce satisfacție financiară, doar el, produsul. În afară de faptul că voi vreți să-l îmbunătățiți și vreți să-l dezvoltați și aduceți alți soi de aplicații în cea inițială, este atât de folosit încât vă aduce satisfacție financiară, doriți-o? Sigur că da. Da? Da. Și nu doar nouă. Cred că și celor din jur, după cum ați văzut, chiar și facultăți. Și nu vreau să ne oprim aici, vreau să mai continuăm seria de acțiuni. Îmi dăm seama că cu bani, nu foarte mulți, pot să generez foarte multă valoare. Asta e realizarea pe care am avut-o în acest an, în 2011. Întrebarea am și eu. Da. Eu sunt istoric. Sunt în domeniul istoriei medievale, turismului, mai ales în jur de Acula, care aduce atâția bani până astăzi la sute de mii, dar nu realizează că întâi a trebuit să fie mitul ca să le aducă lor oameni. În domeniul acesta, că suntem în Brașov, un oraș foarte iubit de Vlad Țepeș, am dovezile documentare, vreau să vă întreb dacă se poate face un app așa, vind istoria Brașovului, nu ales medievală, în turismul acesta și mitul despre care v-am spus și care, de fapt, menține absolut o Brașovul când astăzi, dar unii nu realizează de unde vine farmecul, șarmul acesta al cetății. Ok. Sigur, cu siguranță se poate crea. Cred că sunt ceva aplicații care nu? Din Brașov? Avem aplicații din Brașov? Aproximativ 10. Da. Da, va fi și un moment. Va fi mult. Este cu inclusiv să colaborăm. Ok. Vă mulțumesc frumos. Mulțumim foarte mult, Alex. Unul dintre antreprenorii brașoveni de succes, fără îndoială, cu care ne mândrim, fără îndoială.